Proiectele de investiții pe infrastructură în comuna Boroaia continuă. Da, continuă și astăzi suntem aici să vă arătăm că acel proiect anunțat de administrația locală în urmă cu 2 luni de zile și ultima prezentare care a avut loc în satul Săcuța Deal acum 2 săptămâni nu a fost doar o iluzie. Astăzi ne aflăm pe strada peste Râșca din satul Giulești, stradă care se modernizează în cadrul aceluiași proiect. Proiect finanțat de Compania Națională de Investiții pe o lungime totală de 6,1 km. Aici, pe strada peste Râșca, se va moderniza o lungime totală de 1,8 km, adică cu intrare din drumul județean și cu ieșire această stradă tot în drumul județean. De asemenea, tot în satul Giulești s-a încheiat deja lucrările privind aplicarea primului strat de binder pe strada Profesor Dr. Paul Miron. Această stradă are o lungime de 560 de metri. După ce vom finaliza și aceste obiective de investiții din satul Giulești, vom continua cu siguranță, stimați cetățeni ai Comunei Boroaia, și mă adresez aici locuitorilor satului Săcuța, vom reveni cu lucrările în satul Săcuța, strada Săcuța-Vale. Vreau să vă asigur că acest proiect va fi dus la bun sfârșit cu o calitate așa cum ne-o dorim cu toții. Adică în conformitate cu proiectul tehnic, cu standardele europene, cu standardele de execuție și, bineînțeles, toate celelalte condiții pe care le poate asigura un drum asfaltat, un drum modernizat. La urma urmei, toate aceste investiții sunt pentru oameni. Nimeni nu pleacă cu investițiile acasă. Aceste investiții sunt pentru oameni și cu oameni executate. Închei acordându-vă dumneavoastră toată încrederea cuvenită și considerația mea. Sunteți localnic din satul Giulești, este pentru prima dată când aveți asfalt în comună. Așa este foarte adevărat. Suntem foarte mulțumiți, domnul inginer Vasile Beraru, că votăm cu încredere. Au făcut ceva să cunoaștem comuna asta, că este la primar al Comunii Boroaia. Se vede cu ochii deschiși ce-au făcut. Deci școli terminate, canalizare, asfalt în toate comunele. Suntem mulțumiți 100%.